Emisiune oferită de ISPAL. Frumusețea este cel mai ușor pusă în valoare prin detalii. O casă impresionează prin personalitatea puternică pe care o descoperi, indiferent de unghiul din care o privești. Alegerea culorilor pentru exteriorul sau interiorul casei este mai degrabă o chestiune subiectivă, ce ține de gustul fiecăruia, însă este bine de știut că există câteva principii potrivit cărora unele culori se potrivesc mai bine decât altele. În ultima perioadă, atât în România cât și în afara granițelor, se poartă amenajările interioare albe. Atunci când pășești în interiorul unei astfel de locuințe, ai plăcuta senzație de spațiu confortabil, cald, plăcut și primitor. Fiecare casă ar trebui amenajată distinct, cu stil și bun gust, să aibă propria sa personalitate. Deși culoarea vedetă este albul, în fiecare încăpere trebuie să fie prezente culori de accent, fie puternice, fie nuanțe pastelate. Însă un rol foarte important îl are mobilierul și modalitatea de realizare și implementare a acestuia. Într-o casă, culoarea peretelui e ușor de schimbat, iar în ultimii ani specialiștii ne fac să ieșim din zona noastră de confort și ne recomandă culori tari. Însă și mobilierul poate fi de nuanțe pastel și culori calde. Calitate și bun gust găsim la ISPAL, unde, așa cum sunteți obișnuiți deja, în fiecare săptămână compania dă undă verde la promoții. Bună ziua, sunt Petru Ifrim, reprezentant comercial în cadrul firmei ISPAL. Așa cum v-am obișnuit, ne reîntâlnim pentru a vă prezenta promoția săptămânii din 10-14 noiembrie. Vă voi prezenta primul decor, alabastru. Este redus la suma de 204 lei și 38 de bani. Placa totală fiind în dimensiunea de 2800 pe 2070. Trecem la următorul produs, decorul, petrol îl avem, la suma de 208 lei și 80 de bani. Mergem la următorul, aubergine, la suma de 208 lei și 80 de bani, un decor deosebit. Mergem la următorul, păr Tirano. Un nou decor, bleu marin, 208 lei și 80 de bani pe placă. Un alt decor, wasabi, la prețul de 280 și 80 de bani pe placă. Și un alt decor, și ultimul, al 7-lea, la prețul de 227 și 55 de bănuți și 8 franc. Vă mulțumim și vă așteptăm în showroom-ul nostru ISPAL, care se află în Calea Chișinăului, numărul 22.
Pe lângă produsele de cea mai bună calitate și o gamă diversificată de servicii în domeniul mobilierului și al amenajărilor, Ispal este cunoscută ca fiind una din companiile care a progresat mult în ultimii ani. A investit în resursele umane, în tehnologii de ultimă oră și în parteneriate strategice cu firme de renume, inaugurând în 2013 Parcul Industrial pentru Mobilă și Amenajări. Ispal a reușit astfel să pună județul Iași pe harta europeană a afacerilor inovative și de succes. Compania continuă să pună accentul și pe pregătirea și performanțele arhitecților, designerilor și proiectanților ieșeni, profesioniști consacrați, tineri care se lansează în acest domeniu sau studenți. Ispal lansează astfel prima ediție a Forumului Arhitecților, Designerilor și Proiectanților Ieșeni, ce va avea loc în data de 19 noiembrie 2014, ora 16, în cadrul Parcului Industrial Ispal, expoziția de mobilier mobilă la poarta fabricii. Sunt invitați actualii și viitorii specialiști din aceste domenii creative să participe în cadrul dezbaterii în care se va vorbi despre provocările și oportunitățile oferite de mediul academic și de business. De asemenea, pe 25 noiembrie va avea loc Cooking Show, în pregătirea sărbătorilor de iarnă, la care va fi invitat șef Petru, finalist la MasterChef sezonul 1. Știm cu toții că majoritatea apartamentelor din blocurile vechi sunt atât de mici și de lipsite de spațiu, încât amenajarea lor devine o reală provocare. Din fericire, există destule soluții și trucuri de design care contribuie la mărirea vizuală a apartamentelor mici, transformându-le în locuințe confortabile și spațioase. E o provocare pentru oricine are de amenajat un spațiu cu o suprafață medie de 50 de metri pătrați. Noi recomandăm în special să se angajeze un specialist. Eu cred că greșelile principale pe care le fac sunt acelea de a copia un pattern funcțional deja făcut și neadaptarea unui proiect pe propriile lor nevoi, încadrat, bineînțeles, și pe suprafața de care dispun. Și pe suprafața de care dispun. Pentru că la un spațiu atât de mic, succesul este garantat de ingeniozitatea proiectului, practic. Astfel, cu ajutorul unui specialist, putem alege piesele de mobilier, culoarea pereților, accesoriile și sursele de iluminat, astfel încât un spațiu mic să pară grandios și practic. Dar ar trebui să ținem cont din start că atunci când locuim la bloc, de regulă, fiecare dintre spațiile de care dispunem sau fiecăruia dintre aceste spații se pot da mai multe funcțiuni. Zona de living poate deveni ocazional zonă de dining, nu știu, când avem o masă în familie sau o masă de sărbători. Putem avea de asemenea în acest spațiu și o zonă de depozitare mai amplă, nu doar un mobilier minimal de living, știu eu, care să-mi acopere un minim. Deci e foarte important să ținem cont de toate aceste aspecte atunci când amenajăm și să încercăm să oferim soluții care să fie versatile pentru diferitele contexte în care spațiul respectiv ar putea fi folosit. Ca regulă, cred că ar trebui respectat balansul între aspectul designului și funcționalitatea sa. De regulă, oamenii se opresc la un anumit nivel și ai putea să folosești întreaga înălțimea spațiului ca să câștigi o zonă suplimentară de depozitare. Majoritatea se opresc la nivelul ușilor, 210, ignorând bucata de 50 de centimetri deasupra ușilor și geamurilor, care perimetral la calcul ar intra destul de mult ca și spațiu de depozitare extra. Trebuie să învățăm să folosim inteligent înălțimea pereților. De exemplu, în living, o soluție practică este realizarea la comandă a unei biblioteci cu rafturi, sertare și dulapuri înalte până în tavan. Astfel vom obține mai mult spațiu de depozitare pentru cărți, electronice, obiecte de uz personal sau chiar haine, păstrând totodată ceilalți pereți liberi. Dacă se folosesc adâncimi mai mici și culori deschise,
nu se observă. Este un truc important pe care mulți ar putea să-l ia în considerare. Da, și e un truc vizual care poate fi folosit. Adică nu trebuie să te gândești la volum în sine, ca la o masă. Adică același mobilier într-un ton închis ar putea crea un efect, pe când într-un ton deschis poate ar putea să creeze senzația de deschidere, de luminozitate. Din motivul acesta se pot folosi poate chiar oglinzi în spațiile mici ca să creeze suprafețele micioase, da. Ca să creeze senzația de deschidere. Un mobilier încastrat complet poate fi confundat cu un perete și atunci el nici măcar nu mai este vizual, nu mai este sesizabil. Ca și piesă de mobilier. Se poate opta pentru piese mici de mobilier în culori accent, pentru că la un spațiu mic este preferabil să folosești nuanțe mai deschise, nude, griuri, tonuri de bej, grej, alb și accentele cromatice fiind date de piese mici, cum ar fi perne, draperii, fotolii. Da, pentru că până la urmă, în orice spațiu, oricât de restrâns ar fi, vrem să aducem și un plus de personalitate, vrem ca beneficiarul să se regăsească în spațiul respectiv, să-l facă al lui. Un alt truc simplu este achiziționarea mobilierului cu picioare. Designerii spun că piesele de mobilier cu picioare aduc un plus de fluiditate spațiilor mici. Nu abuza de imprimeuri. Imprimeul folosit în exces poate încărca vizual încăperea, făcând-o să pară și mai mică decât este de fapt. Nu ezita să folosești tablouri supradimensionate în decorarea pereților unui apartament mic. Un truc este folosirea unui tablou în nuanțe de albastru pentru un plus de profunzime a încăperii. Investiția într-o canapea nouă și practică pentru interiorul locuinței tale este o decizie importantă, care trebuie să țină cont atât de aspectul practic, cât și de cel estetic și al calității. Pentru rubrica de astăzi de la Tips and Tricks am ales să vorbesc despre canapele. Canapeaua, la modul general, fiind o piesă de mobilier indispensabilă și în funcție de zona în care ar trebui să fie aceasta plasată, putem să discutăm despre mai multe categorii de canapele. Pot fi canapelele care să se găsească în spațiul privat, în locuințele noastre, pot fi canapelele care să fie folosite în zone de birouri, săli de ședințe și așa mai departe, sau pot fi canapelele care să existe în pub-uri sau în cluburi sau în zone de interes public, ca să zic așa. Consider că aspectul este foarte important în oricare dintre aceste cazuri, însă ceea ce le diferențiază ar putea să fie partea de funcțional. De exemplu, atunci când ne alegem o canapea pentru locuința noastră, putem să optăm pentru mai multe variante în funcție de spațiul pe care îl avem la dispoziție. Dacă este unul oarecum restrâns, am putea să optăm pentru o canapea extensibilă, poate de 2 locuri care să se extindă în față sau de 3 locuri care să se extindă în lateral. Dacă vorbim de un spațiu mai amplu, am putea opta pentru o canapea modulară
Și atunci când vorbim de module, deja putem să alcătuim un ansamblu pe care să-l personalizăm în funcție de zona în care vrem să plasăm respectiva canapea. Atunci când vorbim de birouri, de exemplu, ar trebui să mergem, din punctul meu de vedere, pe un design mai minimal, cu materiale ușor de întreținut, pentru că dacă la canapelele recomandate pentru apartamente am putea să mergem pe un material textil sau pe o fibră mai colorată, ca să zic așa, consider că în zonele de birou ar trebui să mergem pe nuanțe obligatoriu neutre, eventual pe o piele ecologică, pentru că deja canapeaua are altă funcțiune în acest spațiu. Dacă vorbim de pub-uri sau de cluburi, deja putem să ne ducem într-o direcție mai creativă, putem să alegem în funcție de contextul în care vrem să plasăm canapeaua, o cromatică mai variată, un print mai vesel sau nu neapărat, dar consider că în această zonă variantele sunt mult mai ample. După cum se știe, sistemele de iluminat cu tehnologie LED au căpătat o amploare deosebită în ultima perioadă datorită avantajelor multiple pe care le prezintă. În această ediție doresc să vă prezint câteva dintre sistemele de iluminat care se folosesc în acest scop. Cu deosebire, se știu produsele spoturile LED, care pot fi folosite cu pregătire pentru iluminarea unor elemente din corpurile de mobilier sau suplimentarea iluminării unor blaturi de lucru, spre exemplu, sau a unor setare. Spoturi LED care pot fi atât cu transformator, cât și cu acumulatori electrici. De asemenea, iluminarea cu tehnologie LED permite utilizarea lor, fiind de asemenea un trend internațional în acest sens, pentru că permit utilizarea lor într-o gamă variată personalizată de design, astfel încât se emulează perfect pe dorințele clientului. În aceeași variantă se pot găsi aceste lămpi flexibile cu reglarea intensității și cu închidere sau deschidere doar prin apăsare. La fel de utile sunt benzile LED, care se pot găsi în diferite variante, forme și dimensiuni, care se pot utiliza cu mare succes împreună cu aceste profile special concepute, care să realizeze acele variații personalizate, în primul rând datorită faptului că dispersează foarte uniform lumina, astfel încât se pot vizualiza sau se pot ilumina blatul de lucru sau orice alte elemente de interes dintr-o încăpere. Un principal avantajul acestor sisteme de iluminat cu tehnologie LED este primordial faptul că consumă foarte puțină energie, până la 90% mai puțin decât sursele de luminat convenționale.
Un alt mare avantaj pe care îl prezintă sistemele de iluminat cu tehnologie LED este că beneficiază de tehnologia Plug and Play, care nu face altceva decât să se conecteze cu mare ușurință toate piesele și componente dintr-un sistem cu ajutorul unor conectori deja instalați, fără a fi nevoie astfel de utilizarea unor instrumente speciale de lipit sau eu știu altceva. Un alt mare avantaj al acestor elemente este faptul că, spre exemplu, atât la benzile LED cât și la celelalte elemente cu tehnologie LED, este că se pot controla atât cu întrerupătoare clasice on-off, cât și cu telecomandă ce pot mixa eventual și culorile. Sistemele astea de iluminat se folosesc atât în bucătării, în living-uri, în dormitoare, în băi chiar, dar cu utilizare deosebi în bucătării pentru iluminarea anumitor zone de interes, blatul de lucru, sertare sau eu știu altceva. La fel se folosesc cu precădere chiar și pe holuri pentru iluminarea cu ajutorul unor corpuri de iluminat speciale, se iluminează tablouri sau orice alte elemente care se doresc a fi puse în valoare. Benzile cu LED folosite cu ajutorul acestor profile speciale au o utilizare aproape universală, atât în bucătării cât în orice alt spațiu, pentru că fiind acoperite de un material plastic care nu face altceva decât să disperseze uniform lumina, se pot crea foarte multe efecte speciale, atât în dormitor cât și în bucătării. Spre exemplu, la dormitoare se poate pune gen scafă care să lumineze testiera patului sau orice altă modalitate prin care se dorește a fi creat un efect special în funcție de particularitățile și dorințele clientului. Spuneam că avantajul lor este că beneficiază de tehnologia Plug and Play. Toate aceste componente se montează pur și simplu cu ajutorul unor conectori care, având nevoie, sunt unele dintre sisteme care au nevoie de transformator cu alimentare la 12 V, la 24 de V sau la 350 de mA, dar sunt și variante care se alimentează cu ajutorul unor acumulatori electrici, gen celor care se folosesc atât la sertare cât și corpuri de iluminat care se pun efectiv pe corpurile de la bucătărie, nefiind nevoie cei cu acumulatori electrici, având avantajul că nu este nevoie să se alimenteze la o priză, mai ales acolo unde nu este posibilitatea alimentării la acea priză. Cel mai mare avantaj al lor este faptul că durata lor de viață este de 50-60.000 de ore de funcționare. Sistemul de iluminat cu tehnologie LED influențează buna dispoziție prin crearea unei atmosfere aparte, care nu face altceva decât să ducă la îmbunătățirea calității vieții. Emisiunea oferită de ISPAL.